Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. În această seară vom face o plimbare pe pietonală din Mamaia. Mergem să vedem câtă lume este pe faleză, ce fel arată restaurantele, dacă este aglomerat, dacă se anunță o seară de succes aici în Mamaia. Am încercat să filmez și în satul de vacanță, dar din păcate, după cum știți cu toții, peste tot aici în satul de vacanță cântă muzica foarte, foarte tare. O să vă las și vouă câteva crâmpeie din filmarea de aici, din satul de vacanță, să vă faceți o idee, să vă întoarceți în timp, probabil, să vedeți cum era acum 15-20 de ani în satul de vacanță. Poate observați voi ceva nou, ceva schimbat. Eu, sincer, nu am văzut nimic schimbat, nimic nou, totul pare la fel. Aici, după cum putem vedea, foarte mare aglomerație, terasele aproape pline, muzică, nu mai zic, peste tot, stânga-dreapta. După cum știe toată lumea, această zonă este renumită pentru terasele cu muzică live. Aici avem înghețată, clătite. Ne apropiem de podul de la lac. Aici la fel o terasă care cântă muzică foarte, foarte tare, dar surprinzător foarte, foarte aglomerat peste tot, după cum puteți vedea. Aici este bazarul care îl știe toată lumea. Pentru o zi de vine arată foarte, foarte bine și zona satului de vacanță. O să mergem acum spre balanțe, spre activitățile reale din satul de vacanță. Aici vă arătam lacul, că este la fel ca cu ani de zile, adică gen niciodată cred că nu l-am văzut curat. Aici foarte, foarte multe terase și standuri cu mâncare, dar mare atenție, aici mâncarea este la 100 de grame, ceea ce poate părea un preț mic, de fapt este un preț mare, fiind la 100 de grame toate. O masă te poate ajunge peste 80 de lei. Ele arată bine preparatele, n-ai ce să zici. Da, uite, un mic 7 lei, o ceafă de porc 15 lei 100 de grame. Deloc ieftine. Hamsi. Ai și un loc aici unde poți să mănânci. Ți-ai de acolo un fel de împinge tava și acolo poți să servești masa. Aici pe stânga la fel, sunt toate la 100 de grame. Uite, au și ciorbe aici, au și garnituri, cartofi prăjiți, 8 lei 100 de grame. Și acum urmează partea interesantă și mult așteptată, să vedem ce s-a schimbat cu adevărat în satul de vacanță. Dacă s-a schimbat ceva, de fapt. Că nu se știe dacă s-a schimbat ceva. De fapt, nu cred că s-a schimbat ceva. De aceea am și pus titlul cu Mamaia anilor 2000. Aici aparate de dat cu pumnul. Dacă vrei să-ți măsori mușchii. Mașinuțele, roata. Arată destul de animat, trebuie să recunoaștem că arată binișor. Nu arată chiar așa rău. Dar parcă trebuia mai multe atracții noi, să schimbe ceva la parcul ăsta de distracție. An de an, el arată la fel. Nu știu dacă o să găsim ceva nou pe aici. Uite, avem un carusel pentru copii mici, copii mari. Aici avem
tradiționale mașinuțe, oricare dintre noi preferă să facă o tură cu aceste mașinuțe. Iar aici aparate de dat cu pumni. Adică nu văd ceva schimbat, adică poate vedeți voi ceva schimbat în imagine, ceva ce nu știați că are în satul de vacanță din Mamaia și este ceva nou. Uite, acolo în spate cred că sunt tot căluții care erau cu ani de zile, nu sunt sigur. Aici sunt niște carturi pentru copii, mă rog, mașinuțe de alea electrice. Muzică este peste tot aici, chiar peste tot. Aici avem un magazin cu dulciuri, vată de zahăr, 10 lei, popcorn, 10 lei, baclavale și alte dulciuri turcești. Uite, găsim chiar și porumb fiert, 10 lei porumb fiert, 10 lei porumb copt. Uite, șaorma mare, 35 de lei. Prețurile nu sunt mari, de ce să nu fim realiști. Adică cred că în orice oraș o șaorma este 35-40 de lei acum. Deci nu par prețuri de litoral. Uite, avem caruselul, roata, de unde poți să faci o plimbare, să vezi tot parcul în ansamblu. Dacă s-a mai întunecat puțin, poate mă dădeam puțin în roată. Costă 20 de lei o tură. La fel costă și în aceste ciocane, tot 20 de lei. Cam toate atracțiile au cam același preț. 15-20 de lei, 25, cred că am văzut o singură atracție. Nu mai știu exact care. Aici este celebru trenuleț pentru copii, la fel destul de vechi și ăsta. Ceea ce îmi place este că este destul de aglomerat. Chiar dacă el este vechi, chiar dacă el arată de atâția ani la fel, nimic nu pare schimbat și nu mai atrage așa cantități de public, sau poate din cauza că toată lumea este la Nibiru, de când s-a deschis Nibiru, chiar posibil să fie și asta o cauză, atrage din ce în ce mai mulți turiști acolo, fiind nou, fiind mai curat, mai frumos, că e la început, totuși. Bine, ați văzut că acolo atracțiile de tipul celor din satul de vacanță, acolo prețul nu este de 20 de lei, 25 de lei. Am văzut că cam toate au 40 la Nibiru. Aici vă salutam, că eu oricum nu puteam să vorbesc, că vorbeam degeaba, că era muzică tare pe fundal. Aici avem hamsi, 20 de lei 100 de grame, mai toate erau 20 de lei. Cred că asta este mai nouă, dar parcă știu și pe asta de ceva ani. La fel și mașinuțele sunt aici întotdeauna, fac parte din satul de vacanță. Și cam asta a fost de revăzut în satul de vacanță. Am vrut să trec în imagine și acest sat de vacanță. Poate vă era dor să vedeți cum mai arată după atâția ani sau de anul trecut, de când ați fost probabil în el, sau dacă n-ați fost, cu atât mai bine, vedeți acum cum arată, adică la fel, cum îl știați. Așa că, cu aceste imagini, haideți să revenim la turul stațiunii din această seară. Mergem să facem turul stațiunii, cred că până la casino. Să revenim la vlog. Aici, pe mica asta, pe intrare aici, în satul de vacanță, toate terasele din stânga, dreapta, toate servesc meniul zilei la un preț de 45 de lei. Se pare că este prețul
comun la toate terasele. Nu știu dacă se vede până acolo, dacă vedeți voi. Dar cred că se vede, 45 de lei. Deci, haideți să mergem pe promenadă să vedem cum arată astă seară, în acest weekend de fapt, pentru că, după cum știți, Mamaia a devenit o stațiune de weekend. Din păcate. Trafic intens și nu numai acolo, și aici. Haideți să facem turul stațiunii seara, pentru că am primit și comentarii de ce nu filmez și seara, dar seara este mai aglomerat, ziua fiind foarte cald, într-adevăr, pe promenadă nu prea se plimbă foarte mulți turiști. Cum se plimbă, de exemplu, în Eforie, în Costinești, în alte stațiuni mai mititele. Aici și promenada este mult mai mare, deci poate fi ăsta motivul pentru care nu sunt turiștii ziua la plimbare. Dar haideți să vedem cum arată Mamaia seara. Pe aici nu se trece. Această pasarelă destul de aglomerată și la urcare și la coborâre. Poate reușim să dăm o tură fără muzică. Uitați, niște prețuri, toate la 100 de grame, mare atenție la prețurile astea la 100 de grame. Sunt foarte înșelătoare. Deci totul 20, 24, numai pește prăjit, adică șprot. De-aia nu specifică ce este, dar este șprot, nu este hamsie la 12 lei. Că am văzut niște prețuri în satul de vacanță unde nu erau mici deloc, tot așa la 100 de grame. Unde vă zic, acolo te tentează să cumperi și de-aia ți se pare ieftin, 10, 15, 25 de lei. Chiar pastrama de oaie era 25 de lei, 100 de grame. Și când ajungi la casă, la final, îți arunc un scor de la de târg de Crăciun. Cam alea sunt la 100 de grame. Uite, aici avem ochelari 10 lei. Wow! Uite, aici poți să faci o fotografie perfectă. 20 de lei. Pleci cu o amintire de aici, de la mare. Aici s-a deschis un magazin la 2 pași. Aici tot așa parcă era un market. Nu mai știu ce era. Dar parcă nu era la 2 pași. Nu rețin numele ăsta. Suntem mai exact la Perla, fostul hotel care a dat și numele locației de aici, fiind cunoscut de toată lumea. Unde ești? La Perla. Unde ne găsim? Pe faleza de la Perla și așa mai departe. Aici nu există iluminat public sau nu funcționează. Ia uite. Aici câteva atracții pentru copii. Dar da, este aglomerat și în față. Înseamnă că și pe promenadă este destul de aglomerat. În sfârșit arată și Mamaia stațiune de vacanță. Chiar dacă, după cum ați văzut și voi, imaginile care vi le-am pus din satul de vacanță, nu am văzut nimic schimbat. Cu toate astea, tot erau foarte mulți turiști. Cei drept nu prea se dădeau în ele, dar erau acolo.
la plimbare prin satul de vacanță. Că unde să te duci seara aici dacă nu te duci la Nibiru? Mă așteptam să fie oricum mai puțină lume pe aici. Credeam că toată lumea este la Nibiru. Dar se pare că nu toată lumea preferă să mai conducă până la Costinești de aici. Mai ales dacă ești cazat în Mamaia, e puțin mai greu. Plus traficul, plus dacă vrei să bei și tu o bere, nu poți să te duci la Nibiru cu mașina. Aici avem o scenă, nu cântă nimeni, din păcate. Posibil concertele se țin la casino. Să vedem cum arată promenada, poate ajungem și în zona casino. Să vedem cât de animată este noaptea. Pentru că chiar nu am filmat niciodată noaptea pe aici. Sezonul ăsta, seara chiar nu s-a făcut niciun vlog de seară din Mamaia. Avem și trenulețul care te aduce până aproape de casino, până unde încep pe promenada, unde sunt magazinele pe stânga, dreapta, acolo la casino. Da, o să vă arăt despre ce este vorba dacă ajungem până acolo. Sau să luăm trenulețul, să ajungem mai repede. Hai să vedem zona asta Cleopatra aici, care este destul de animată. Uite, burger 45 de lei fără cartofi. Deci doar burgerul este 45 de lei. Dacă mai ții și cartofi și un suc, ajungi la 80. Cu siguranță. Aici avem prețurile la patiserie. Mă mir că este deschisă. Uite, totul la 12 lei aici. Polonez, dar polonezul nu era însiropat, ăsta nu pare însiropat niciodată. Aici plăcintă, trigon, strudel cu mere, strudel cu vișine. Da, chiar este animată strada. Parcă pare mai frumoasă stațiunea seara decât ziua. Toată lumea este la shopping, la plimbare, la o terasă. Uite și cățelul, a ieșit la plimbare. Au, ce frumos! Pe cameră se vede mult mai luminat. În realitate nu e așa. Nici cerul nu este așa frumos. Nu e mai întunecat. Dar mă bucur că voi vedeți mai frumos pe cameră. Uite, aici avem gogoșele, langoș. Cât este un langoș? 25 de lei. Un langoș cu brânză și smântână. Dar putea să luați și unul simplu, 15 lei. Aici aceleași magazine, nici aici nu e nimic schimbat. De-aia am și zis Mamaia anilor 2000. Pentru că nu mi se pare nimic schimbat pe nicăieri. Este mai modern, așa, puțin promenada, pardon.
magazin de ochelari care îl știu de 1000 de ani aici. Uite, n-am vrut să plec cu... dar nu-i trenulețul. 15 lei de persoană este asta. Este o mașină electrică. Acum nu mai era trenuleț, dar parcă vă stă în stație acolo și trenulețul. Cu siguranță este și trenulețul. Probabil sunt două alternative. Terasele s-au animat frumos. Chiar sunt destule mese. Aș putea spune plin la... Ia priviți. La terasă. Aici la Grill House nu este nimeni. Mai sunt și terase unde nu au clienți. Și bineînțeles că dacă nu-i nimeni, îți pui un semn de întrebare și tu ca viitor client. Și zice, bă, nu-i nimeni, e ceva ciudat la mijloc. Foarte mulți cu bicicletele au ieșit la plimbare. Uite, la balansor, de exemplu, cam bate vânt. Au și prețurile foarte mari la balansor anul ăsta. Nu știu dacă ați încercat, dar vă zic că sunt cam piperate pentru ceea ce oferă. Preț, calitate, cantitate. Nu mai e ce a fost odată balansoarul. Uite, și aici la fel se face poze. Pleci cu o amintire. Asta de aici tot 20 de lei este. Poze la minut. Da, tot prețul de 20 de lei. Deci, ăsta este noul business. Deja am văzut două până acum. 20 de lei, pac, pac, scoate poza imediat. Uite. Aici se laudă că servește ciorbă proaspătă. Așa scria, cuptorul de pizza este încins la maxim. Aici are chiurtă școlac. Uite, chiurtă și 20 de lei. Gogoșele bile, 15 lei. Ba nu. Ba da, chiurtă și cu nucă, 30 de lei, cu cocos 30 de lei, cu zahăr 30 de lei. Churros este 20 de lei. Dar nu mai vedeam bine. Chiar mă miram oricum. La 20 de lei. Dar mai știți că este varianta mică de chiurtă și mă gândeam că poate fi varianta mică. Uite, o pălărie, 30 de lei. Dar în vină mare și aici, la 55 de lei o pereche de papuci. Hansi. Uite. De 25 de lei te dai cât vrei. În toate 4 topogane. Ia uite ce frumos. Ca să nu mai pună la 10 minute, la 20 de minute. Așa, când se plictisește copilul, îl iei și pleci. Nici așa nu prea e bine, că de obicei copilul nu prea se plictisește. Doar că ești tu mai ieftin. Și toți părinții stau pe telefon, pe TikTok. Aliniați frumos. Bună ideea, mai ales că îți faci și reclamă, având întotdeauna clienți. Un client
atrage alt client. Sau nu, un client mulțumit îți aduce alți 2 clienți în locație. Parcă așa era un slogan. Cum vi se pare până acum? Sunt ceva turiști pe aici? Arată bine Mamaia și eu. Chiar îmi place. Nu-mi pare rău că am ales să vin să fac și un vlog de seară. Uite aici toaletă 3 lei și un duș 10 lei. Dacă vreți să faceți un duș, bine, când veniți ziua pe plajă. Muzică peste muzică pe la toate terasele, ceea ce înseamnă că lumea se distrează. E semn bun ăsta. Uite aici să luăm niște prețuri de la înghețată. Asta este în trend acum, înghețata. 20, 25, 20, 24 de la Oreo, 17 KitKat, Joy 9, 8, Milka 26 sau 23. Aici avem niște gogoși, 7 lei, strudel 11 și șuberec. Un șuberec, bineînțeles. Merge un șuberec când te plimbi pe promenadă. Nu știu dacă mă mai auziți, dar la terasă aici bubuie cineva live. Sper să fie live, adică vibe și voie bună în Mamaia. Terasele la fel sunt animate. Oamenii au și să relaxeze, să distreze. Asta înseamnă vacanță. Uitați și aici. Terasa Cetate. Pentru cine știe, Terasa Cetate chiar este foarte, foarte veche aici. Și acum parcă arată mult mai bine. Probabil s-a mai investit ceva și în ea. Ia uite. Pe plajă nu mai este nimeni la ora asta, dar cerul ce frumos se vede pe cameră. Chiar mă surprinde camera și pe mine. Uite, acum dacă avem și noi pasarela, să mergem să ne plimbăm puțin pe ea, să vedem stațiunea din Largul Mării. Era ceva. S-ar fi văzut superb. În stațiune, parcarea seara este gratuită, ca să știți, după ora 8. Până la dimineață la 8 este gratis. Și ziua oricum este foarte ieftină. Adică o oră este 50 de bani. Decât să-ți iei amendă, mai bine plătești parcarea. Sincer, pentru 50 de bani. Cred că de-aia a și pus prețul ca să achite toată lumea. Uite aici o terasă mai liniștită de la hotelul ăsta, unde nu cântă muzica. Chiar e liniște. Uite aici ce avea. Tot așa gogoșele înghețate.
De 10 lei o înghețată. 10 lei un granita. Sau 15 lei un granita mare. Sau 6 lei o cafea. Depinde ce vrei. Ați văzut și în satul de vacanță ce de lume se plimba pe acolo. Chiar și la terasele unde era muzică, unde se mânca la 100 de grame, unde v-am arătat. De-aia v-am zis că la 100 de grame acolo de obicei ești mult mai scump. Că orice ți-ai cumpăra, nu prea îți cumperi niciodată 100 de grame. Mai ales dacă ți-ai o bucățică de carne, ceva. Cât de frumos se vede cerul. Super, super frumos. Aici Hotel Alexandra, cât de bine este luminat. Totul LED așa. Cred că de aici, de la ultimul etaj, poți să vezi marea. Ai toate șansele să vezi de sus. Fiind foarte aproape. Eu nu văd acum, de exemplu. Abia văd câteva umbrele de la șezlonguri. Au și băieții răi cu motoarele la plimbare. E așa de plăcut afară că nu este nici cald, nici rece. Este perfect să te plimbi. Cât de frumoasă e plaja. Plaja noastră. Am curățat și vegetația asta, nu murea nimeni. Chiar nu murea nimeni. Să luăm puțin mai repede, că mai avem puțin până ajungem la zona casino aici, unde sigur este mult mai animat, mult mai multă lume. Cred că au și concert. Vedem ce găsim și acolo. Uite, mai avem și aici niște clătite înghețată. Cam asta merge seara. Ba clătite, ba înghețată. Chiar foarte dese aceste standuri unde fac clătite, din ce am văzut. Telecondola funcționează. Uite și la întuneric se vede bine aici. Focalizează bine. Și parcă pe aici undeva era pasarela, nu? Bine, nici n-am cum să mai văd. Dar parcă asta era zona. De la copaci ăștia încolo. Parcă așa o luam pe lângă copaci și ne duceam la pasarelă. Dar se pare că nu mai putem nici măcar să vedem în zare.
Da. Aia zic că nu s-a schimbat mai nimic în bine. Nu s-a înnoit stațiunea cu nimic, de fapt. Ba da, uite. Vă arăt acum cu ce ne lăudăm. Care oarecum nu era în anii aia. Bicicletele astea, care poți să le închiriezi gratuit 2 ore. Descarci aplicația, te plimbi cu ea 2 ore, după care trebuie să o returnezi. Asta ar fi un singur lucru care nu exista înainte. Nu că e mare hype acum, dar uite, aveam aici un meniu. Hai să vedem. Avem așa crispy de pui, 23 de lei. Și nu înțeleg, îți dă și o cola sau ce să iei tăiat acolo ceva. Aripioare, 19 lei. Ce mai avem? Hamsie, prăjit, 20 de lei, cu lămâie. Mititei, 19 lei, 4 mititei. Îți dă și pâine și muștar. Ceafă marinată la grătar și un burger, 44 de lei. Vedeți cartofii la toate, scrie plus 9 lei, plus 9 lei, plus 9 lei, 10 lei, adică 9,99. Și aici o clătită, 22 de lei. Deci prețuri bunicele la meniurile alea. Ce-i drept? Uite aici poți să le servești, cred că. Sau nu, aici sunt alte meniuri. Ba da, asta e terasa, da. Chiar aici puteți să le serviți. Meniu la farfurie scrie. Uite aici. Aici ce face? Uite și aici poți să-ți faci poză singur. Nu știu cât costă. Coca-Cola. Foarte, foarte tare. Uite, dacă vrei să ai parte de niște senzații tari, 30 de lei. Te urci acolo, spui ochelarii, VR și o să ai parte de ceva horror, probabil. Ia să ne dăm puțin pe centru să vedem cum arată. Sau am venit degeaba până aici? Hai că n-am venit degeaba, dacă e. Stați că era pe modul... Chiar arată bine și aici. Uite aici chiar au cazări, au numărul expus frumos. Are nou clădire, Solid Resident. Cântă cineva la acordeon ceva. Da, e mult mai aglomerat în partea asta. Uite și un domn cântă la acordeon, frumos, pac-pac, animă puțin atmosfera. Speranța că face și el un bănuț, sărăcul. Din păcate nu am deloc cash la mine. Da, uite, și aici să fac poze la fel ca în zona Perla, acolo.
Deci se poartă, v-am zis că se poartă asta cu pozele. Ia uitați. Uite. Ce de copii cu trotinete, cu... Astea nu ar fi trebuit permise în aglomerația asta. Înțeleg că există pistă de bicicliști, dar fiind foarte aglomerat, o iau omul și încolo și încolo. Nu prea mai ține nimeni cont. Dar bine că au claxon măcar. Și aici cred că este băiatul care a fost la România au talent acum 100 de ani. Că știu că era în fiecare an aici. Uitați ce picturi frumoase face. Cât de frumoase sunt. Superbe sunt. O să-ți faci un cadou. Îți iei o pictură, poate unicat. Când venim de la Isaac, venim încă o dată. El le face manual, parcă, dacă câte știam. Nu vreau să... Dar parcă manual le făcea. Cu degetul. Aici au 30 de lei prețul la astea, timp nelimitat, dar nu este nimeni. Au mai pus 5 lei în plus, dar au pierdut. Uite, mă calcă trotineta. Ce muzică grecească sau machidonească, nu-mi dau seama. Uite și aici, terasa cu pește. Are și ea ceva clienți. Borș de pește, torceac, hamsie, saramură, midi, de toate am. Uite aici porumb fiert, 10 lei. Porumb copt, 13 lei. Aha, uite aici s-a deschis până la urmă Chiurtoș. 25 de lei este un Chiurtoș mic. Wow, ce aglomerat e. Da, aici chiar este aglomerat. Că arată bine zona, n-aveți ce să spuneți. Aici au pus și niște beculețe pe sus, frumos. Câteva magazine de haine au mai rămas, nu foarte multe. Bună seara! Mulțumesc! Am primit un fluturaș de la terasă. Vi-l arăt după ce trec de muzica asta. Dacă nu cumva urmează alta. Avem aici un platou de 4 persoane. Platou la jar. 4 mici, aripioare de pui, cârnați de porc. Ce mai e? Ceafă. Mamă, fiți atenți aici. Ceafă de porc pentru 4 persoane, 120 de grame. Oare cât îți dă ceafă de porc? 2 jumări? Și mai ne dă piept de pui tot 120 de grame, pulpă de pui tot 120 de grame, în schimb ne dă cartofi prăjiți 300 de grame, că poate ne săturăm cu cartofi. 200 de grame salată, sos de usturoi și ketchup.
doar 200 de lei. Și spune că și o sticlă de vin este inclusă. Păi mai bine de vinul ăla mai puneai niște carne. Sincer. Și mai are o variantă de platou, puteți să citiți voi aici. E prea aglomerat să stau cu ochii în foaia asta. Și mai are și pe spate? Nu. Da. 120 de grame de carne. Ce de lume este aici. Asta este terasa, de fapt, de la care am primit acest fluturaș. Și muzica se aude de la scenă aici. Da, o să pun câteva imagini aici. Că sigur nu este live. Da, nu știu cât de live este, dar nu cred că este live. Cam greu de filmat, greu de editat în zona asta, pentru că cânta muzică la terasă. Da, n-ai cum să mai filmezi aici, deci este distracția întoi și muzică peste tot. Este animat, ceea ce înseamnă că este frumos. Terasele toate sunt pline aici, în zona asta. Chiar sunt pline. Ia uitați. Chiar nu prea există terasă să nu fie plină. Dacă nu este plină, înseamnă că e o problemă. Peste tot. Arată bine. Asta e Mamaia care o știam noi acum ani de zile. Nu știu cât de frumos se vede. Acum chiar mergea să te plimbi cu telecondola. Faci o plimbare de sus, așa, să vezi totul. Da, chiar e frumos să vezi că parcă are născut așa tot. Să vezi oamenii cum se plimbă, cum se recrează, stă la terase. Oriunde ai stat pe aici e frumos. Așa când e pustiu, ați văzut ce urât e, sinistru. Parcă nici tu nu ai chef de nimic, dar când e totul mai animat. Uite, ți-ai o ferie de pizza și stai liniștit aici și aia e. Uite, avem și aici chiurtă școlac.
35 de lei. Cald îl face pe loc. Uite aici happy hour, 30% reducere, dar nu-i nimeni. Barul ăsta. Uite, lumea dă nevoală la fructe aici. Pac. După zi de plaje, merge să bagi puțin ceva să te răcorească. Ba o fructă, ba un suc. Telecondola știți, costă 38 de lei. Nu cred că s-a schimbat prețul de la începutul sezonului și până acum. Ar fi fost culmea, deja oricum este exagerat prețul. De aici puteți să dați la roată, să câștigați nu știu ce. Ceva din roată de acolo. Uite, 10 lei, dai la roată și poți să câștigi ceva. Cred că e pentru copii asta. Cu siguranță. Da, și cam de aici încolo nu prea mai avem ce să mai vedem. Zona animată, asta este casino. De aici până în Mamaia Nord e cale lungă, ceea ce înseamnă, ia stați că ziceam că mă duc să mă uit la prețul de... Da, tot 38 este prețul la telecondolă, tot 38 este. Așa că, dragilor, mi-a făcut plăcere să fac și această plimbare de seară alături de voi. Vă mulțumesc dacă ați rămas până la final. Dacă v-ați adus aminte de anii trecuți în care mergeați și voi în Mamaia sau în satul de vacanță, care ați văzut, este neschimbat, nimic în plus, poate în minus, da, tot este plin. Vă mulțumesc dacă ați rămas până la final, nu uitați să dai un like, să te abonezi dacă încă n-ai făcut-o. De aici, din Mamaia, v-am pupat, o seară frumoasă sau o zi frumoasă în continuare. La revedere!